cu biserica și autoritatea bisericii este pusă mai presus de orice. Isus este capul bisericii. Mai departe, el arată în Efeseni că el a creat biserică și că el a pus slujitori, apostoli, proroci, evangeliști, pastori, învățători, pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos. Trebuie să se producă zidire, creștere duhovnicească. Iată pentru ce trebuie biserică. Până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului lui Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea stăturii plinătății lui Hristos, ca să nu mai fim copii. Dacă neglijăm aceste lucruri, biserică ce importanță are? Isus, pastor, apostol, proroc, ne clătinăm. Ce se întâmplă? Ca să nu mai fim copii, plutind încolo și încoace, purtați de orice